Bună ziua tuturor! Sunt Arotela. Sunt aici cu o etalare pentru cei născuți în zodia Gemenilor sau cu Soare, Lună, Venus, Ascendent în Gemeni pentru martie 2019. Îmi pare rău că etalările vin mai greu, dar vă rog să nu uitați că am și un joburi și niște proiecte și trebuie să mă împart între atâtea și atâtea, dar cu siguranță voi trece prin toate zodiile. În plus, deja am început să simt, nu știu voi, dar eu am început să simt efectele lui Mercur retrograd, da? Este perioada de preumbră, în care anumite lucruri parcă nu se mai desfășoară coerent așa cum am vrea. Am așezat cărțile și nu am reușit să înregistrez, probabil, da, energia se începe să se resimtă. Dar uite-mă aici, dragă ascultătorule, gata să împărtășesc cu tine mesajele pe care le-am primit. Dar înainte de toate, vă mulțumesc pentru susținere, pentru like-uri, pentru comentariile pozitive și pentru implicarea pe Facebook. După cum vedeți, cărțile pe care le aveți sunt foarte diverse, foarte complexe. Încep cu cărțile de oracol și simt că pentru voi, o parte dintre cei născuți în zodia Gemenilor sau cu planete în zodia Gemenilor sau cu ascendent în zodia Gemenilor, sunteți chemați să meditați asupra noțiunii de a fi ecologist. Poate unii dintre voi chiar sunteți ecologiști și, după cum spune și cartea, sunteți un soi de îngeri pe pământ care v-ați născut cu această datorie de a proteja natura și de a învăța și pe cei din jurul vostru despre natură și despre animale. În cazul în care nu sunteți ecologiști, este bine să meditați la acest aspect și totodată la ideea, noțiunea de abundență, abundență infinită. Am senzația că cei care vă angajați în a manifesta această atitudine ecologistă, în momentul în care vă angajați cu toată pasiunea și sinceritatea, veți avea parte de o abundență deosebită. Energia divină vă va susține în carieră și în toate aspectele vieții voastre. De asemenea, este bine să meditați, mai ales în această perioadă în care Mercur, planeta voastră guvernatoare, este în retrogradare, în pești. O zodie foarte spirituală, să meditați asupra noțiunii de abundență infinită, de abundență divină, spirituală. Ar fi bine să faceți diferența între a fi bogat și a fi abundent. A fi bogat înseamnă a avea niște posesiuni materiale. A fi abundent înseamnă altceva. Și aștept să-mi comentați eventual sub această înregistrare sau să veniți cu comentarii pe Facebook. Ar fi bine de a interacționa cu cei din jurul vostru, da? Noi între noi și să ne susținem în această evoluție spirituală. Orice idee, orice inspirație este binevenită. Repet, încercați să manifestați o dragoste pentru natură specială, pentru că natura vă împărtășește această dragoste într-o formă de specială, printr-o abundență spirituală pe care poate n-ați mai cunoscut-o de foarte mult timp și ar fi bine pentru că aveți niște cărți foarte intense. O să vedeți mai târziu. De asemenea, simt că unii dintre voi, dragi gemeni, sau Soare, Lună, Venus, Ascendent în Gemeni, ați trecut, dacă nu sunteți într-o perioadă în care descoperiți noțiunea de vindecare a energiei interioare, de comunicare cu lumina și cu dragostea, da? Apropo de noțiunea de ecologist, n-ai cum să fii să iubești natura decât în condițiile în care iubești pe Dumnezeu, iubești lumina, iubești tot ce este
superior. Deci simt că unii dintre voi ați trecut printr-o perioadă sau trece, sunteți în continuare într-un proces de vindecare energetic. Vă conectați la lumină, la dragoste, scrieți pentru că tot sunteți guvernați de Mercur sau dacă nu scrieți, scrieți într-un jurnal și ar fi bine dacă nu faceți, o faceți, începe să faceți, să scrieți. Unii dintre voi poate ați și descoperit cum este să lucrați cu cristalele. Și mai presus de asta, simt că în viața unora începe să se facă o justiție. Poate această abundență infinită, această abundență spirituală și iubire pentru natură, poate să reflecte și acest soi de justiție în viața voastră, care la un moment dat se va manifesta și cu o schimbare de carieră și cu, în primul rând și mai ales pentru luna martie. Dacă toate aceste mesaje au venit pentru lunile anterioare sau lunile următoare, simt în continuare că pentru martie, pe lângă noțiunea de ecologist, de iubitor al naturii, de înger al naturii, ar fi bine să studiați noțiunea de familie. Poate lucrând cu copii sau fiind în preajma familiei, a prietenilor, descoperiți aceste aspecte într-o formă care vă va inspira. Poate, gândindu-vă la natură și la familie, veți face niște conexiuni mult mai profunde care vă vor aduce o abundență spirituală, acelea care ar exprima ideea de a te simți ca într-o familie, în mijlocul naturii, pentru că natura este mama noastră, da, este locul, casa noastră, da, familia noastră și ne înconjoară, ne dăruiește cu o generozitate greu de exprimat, ne dăruiește tot ce are mai bun, atât cât permit oamenii, evident, prin poluarea pe care o provoacă. În privința acestor cărți, am primit această hartă. V-am spus, sunt 10 cărți, 10 hărți diferite. Pentru voi, pentru luna martie, a venit această carte, care îmi spune așa, primesc diferite mesaje. Unii dintre voi, trebuie să vă centrați, să vă concentrați pe pe o cultură aparte. Interesant este că în această așa zisă floare, e o floare, apropo de ecologie, de natură, da? Poate meditând la floare veți ajunge cine știe cum prin călătorii astrale, spirituale, mentale, că toți suntem în pești, da? Și Mercur va fi retrograd, vă va da multă inspirație, veți ajunge să meditați asupra unei culturi. Eu mă uit la această floare și văd că în fiecare petală este prezentat un continent, Asia, Europa și Africa. Poate sunteți într-o relație nu doar de cuplu, ci de trio cu cineva și fiecare exprimă ceva din această cultură într-o formă sau alta. De exemplu, Asia, evident, este o zonă foarte spirituală, Europa, foarte elitistă, mentală. Africa, din punctul meu de vedere, este mult mai conectată la mama natură. Da, și la energiile naturale, la impulsurile naturale, da? Deci dacă sunteți într-un trio, poate să fie mamă, tată și copil, dacă nu mamă, tată și iubit, iubită. Așa, fiecare să exprime altceva din aceste culturi, dar simt că sunteți chemați să vă concentrați pe ceva special, eventual să preluați de la fiecare experiența cu fiecare persoană ceva ce ține de spiritualitate. Să nu uităm că intersecția dintre aceste trei continente ar fi în zona Turciei, Israel. Eu știu, cam asta ar fi ceea ce simt în acest moment, poate conectându-vă la aceste culturi,
Ambele foarte spirituale, veți înțelege niște lucruri care vă vor aduce această abundență spirituală și nu numai. Și nu numai. Iar această hartă îmi transmite un mesaj de mesajul de a fi mai receptiv. Este într-o poziție de receptivitate și revin, Mercur retrograd vă face oarecum mai receptiv la spiritualitate, la diferite culturi. Și în momentul în care reușiți să găsiți acest punct central între cele trei aspecte ale voastre sau ale situației în care vă aflați, poate voi reprezentați toate cele trei aspecte, pentru că sunteți niște persoane complexe, nu doar duale, dar mai mult decât atât. Poate în momentul în care reușiți să vă centrați pe voi și să descoperiți ce trebuie să descoperiți abundența infinită, veți face valuri, veți transmite mai departe. În momentul în care Mercur va intra în poziție directă, veți putea fi un mesager al informațiilor pe care le-ați descoperit în această perioadă. Așa simt acum. În privința chakrelor, scuzați-mă, în privința chakrelor, piciorușul de la cameră.